Subiectul de astăzi reprezintă, așa cum spuneam, prezentarea inițiativei Comisiei Europene lansată în ianuarie 2011 de reforma cadrului legislativ actual în domeniul protecției datelor personale, în ideea de a uniformiza această abordare la nivelul statelor membre, de a evita o fragmentare în abordarea acestui subiect din punct de vedere legislativ. Pentru că în momentul în care se face acest pas, atunci din punct de vedere economic, vorbim despre economii de aproximativ 2,3 miliarde de euro anual. Pentru că în acest fel se consolidează încrederea consumatorului în serviciile online și, evident, se stimulează creșterea și inovația în Europa. On 25th of January 2012, the Commission adopted comprehensive reforms of the EU's data protection rules. The Commission adopted two legislative texts: a regulation to enhance opportunities for businesses who want to do business in the EU's internal market, while ensuring a high level of data protection for individuals. And the second part of the proposal is a directive to ensure a smooth exchange of information between Member States' police and judicial authorities in the fight against serious crime, while also protecting people's fundamental right to data protection. The Commission's proposals update and modernise the 1995 Data Protection Directive and also the Framework Directive in the area of the former third pillar, and it hopes to guarantee data protection rights into the future. While the principles in the current directive remain sound, the rules are not quite adequate for how people share data and use the internet today. With this reform, the Commission hopes to make the digital single market safer and more accessible for both businesses and consumers. It also hopes to make Europe more competitive and make it also an international standard setter in terms of modern data protection rules. The centrepiece of EU legislation on data protection, the Directive 95/46/EC, was adopted in 1995 with the twofold objective of protecting fundamental rights and guaranteeing the free flow of personal data between member states. So it really had a double-barreled approach. It was a part of the single market in as much as it wanted to guarantee the free flow of information because the internal market is based on the free movement of persons, workers and free movement generally. But more and more it wanted to do that in accordance with fundamental rights standards. 16 years later, rapid technological developments have brought new challenges for the protection of personal data. The current framework remains sound as far as its objectives and principles are concerned, but it has not prevented fragmentation in the way data protection is implemented across the EU. Legal uncertainty persists, and there is a widespread public perception that there are significant privacy risks, most principally with online activity. Building trust in the online environment is a key to economic development, which is why data protection plays a central role in the digital agenda for Europe, which is a broader aim of the European Union, and even more generally for the Europe 2020 strategy. The Charter of Fundamental Rights enshrines data protection as a fundamental right, and the Lisbon Treaty introduces a specific legal basis for the adoption of rules on the protection of personal data that also applies to police and judicial cooperation in criminal matters. The former pillar system, there were three pillars, one based on general matters, one based on international cooperation and one based on police and judicial cooperation in criminal matters, has now been abolished, and the role of the Commission has increased as a result. The second and third pillars, as you might recall, were not subject to the rulings of the European Court of Justice, but that all is changing.
And it also presents an excellent opportunity to build a stronger and a more coherent data protection framework, backed with strong enforcement that will allow the digital economy to develop across the internal market and hopefully put individuals, as far as possible, in control of their own personal data. The other benefits hoped to flow include more legal certainty for controllers and enterprises working in this particular area. From the political point of view, the underlying principle is that it is only if consumers can trust that their data is well protected will they trust the businesses which conduct their activities online, and they will trust authorities. As a result, the aim is that they will trust the marketplace, if you like, and putting trust in it will tend to use it more, accept new services, and hopefully take part in the development of the digital economy. Why change the rules on data protection? Prior to the presentation of these proposals, three major problems were identified. The first one was that there were barriers to business and public authorities due to fragmentation, legal uncertainty, and inconsistent enforcement. The current legal instrument governing data protection, the principal legal instrument currently governing data protection, is a directive. As a directive, it left quite a wide margin of manoeuvre to member states to implement the directive in a way which reflected to a large degree the public interests of the member states, but also on another level to reflect the cultural nuances in each member state. And as a result, the implementing laws, whilst very suitable and appropriate for the member states themselves, still left a situation in which laws diverged from member state to member state, and this divergence is seen as an obstacle to the free flow of information, the free flow of data, and a uniform method of individuals being able to exercise their rights in relation to their data. The divergences hampered the functioning of the internal market, and they also hampered cooperation between public authorities in relation to EU policies. Of course, the rapid development of new technologies and globalisation make this problem even worse. The second problem which was perceived was that there were more and more difficulties for individuals to stay in control of their personal data. The individuals of the EU enjoy different data protection rights, partly due to the fragmentation which I mentioned, because the data protection laws vary from member state to member state, but also on the online environment for a number of reasons. Two major reasons are the online environment itself, with the technology which is involved, and from another point of view, the technology being such that online services can easily cross borders and they can be made available across the whole world, in fact. Individuals generally are neither aware nor in control of what happens to their personal data, and therefore fail to exercise their rights effectively. This globalisation challenges the control individuals have keeping over their own data. One of the problems is, of course, that with technology being as sophisticated as it is not always possible for individuals to know what applications are downloading which data about them. The technology is advancing so quickly that it is a challenge to keep abreast of developments, to ensure that individuals know what is happening with their data, because without knowing that, it really invalidates having a right to data protection. Because if you don't know that your data protection rights are being breached, then you cannot really take steps in order to exercise your rights. The third main reason was the fact that in the area of police and judicial cooperation, there were inconsistencies and gaps in the protection of personal data in criminal matters.
This is currently covered by the framework decision, but there are gaps, and there is also significant fragmentation, much as there is with the data protection directive. The enforcement was problematic because the culture of the third pillar remained, and the culture of the third pillar was that enforcement was not as possible in the third pillar as it was, say, in the first pillar, with which the data protection directive itself was dealing. I have mentioned the institutional changes. There are two main changes which go hand in hand. The first is Article 8 of the EU Charter of Fundamental Rights, which makes the right to protection of personal data an enforceable and legally binding right. And the other is a more technical aspect, but which enables these provisions to be put into practice. It's Article 16 of the Treaty TFEU, which enables legislation to be adopted on data protection without having any recourse to whether it was previously the first pillar or the third pillar, namely whether it is for general commercial purposes, public institution, or law enforcement purposes. Autoritatea Română pe Protecția Datelor a participat la Bruxelles recent la examinarea prevederilor proiectului de regulament împreună cu președinții autorităților pentru protecția datelor din celelalte state europene. Am salutat alături de colegii mei inițiativa Comisiei, dar am exprimat în același timp și serioase rezerve în legătură cu impactul pe care îl va produce regulamentul în ceea ce privește exercitarea drepturilor persoanelor vizate. Din punctul meu de vedere, este neclar de ce există două instrumente juridice pentru aplicarea aceluiași drept fundamental recunoscut de Tratatul de la Lisabona. De ce este nevoie ca pentru civili, ca pentru indivizii umani din statele Uniunii Europene să existe un regulament cu aplicabilitate directă în toate statele membre, în timp ce în domeniul poliției și justiției trebuie să existe o directivă prin care fiecare stat membru să poate să aplice în mod diferențiat regulile privind protecția datelor. Oare unde este mai bine să existe o practică unitară? În domeniul poliției și justiției pentru găsirea teroriștilor? Da. Și atunci instrumentul juridic adecvat pentru domeniul poliție și justiție nu ar fi fost oare regulamentul? Pentru că ar fi permis tuturor statelor membre să aplice aceleași reguli în sectorul poliției și să se transmită informații adecvate între unitățile de poliție din toate statele membre, de așa natură încât infractorii să poată să fie prinși într-un timp foarte scurt și nu reguli unitare, fără să țină cont de tradițiile statelor membre în legătură cu viața privată a indivizilor umani. De aceea, autoritatea română a considerat, în considerarea faptului că legea națională cadru este o lege adecvată, stabilită de Parlamentul României în funcție de tradițiile din România, a apreciat că regulamentul nu este o formă adecvată de rezolvare a problemei privind viața privată și a manifestat public rezerve la nivelul Comisiei în legătură cu alegerea instrumentului regulament pentru protejarea vieții private a persoanelor fizice. Dați-mi voie să vă spun că, în calitate de președinte al Autorității pentru Protecția Datelor, care a efectuat de la înființarea instituției și până în prezent acțiuni de investigații în domeniul poliției, îmi exprim serioase rezerve și în legătură cu existența unei directive aparte pentru sectorul polițienesc.
Oare când are cetățeanul mai multă încredere în protejarea drepturilor sale? Atunci când o autoritate specifică poliției acționează sub comanda ministrului de interne, sau atunci când o autoritate autonomă și independentă aflată sub control parlamentar îi verifică modul cum se prelucrează datele și cum îi sunt respectate drepturile. De aceea am serioase rezerve în legătură cu existența unei directive specifice pe domeniul protecției datelor în sectorul polițienesc. Nu spun că nu ar trebui să existe reglementări specifice poliției, dar acestea nu sunt ascunse. Acestea pot sta la un loc cu reglementările specifice vieții civile în același instrument juridic. De aceea, atât la Bruxelles, cât și în România, mi-am exprimat și îmi exprim în continuare rezerve vis-a-vis de alegerea instrumentului juridic și anume regulament care să fie aplicabil în fiecare stat membru în mod direct, fără intervenția Parlamentului Național. Sigur că pe prevederile regulamentului sunt foarte multe comentarii de făcut. Dacă luăm fiecare articol în parte, și nu voi face acest lucru astăzi, vom găsi diferențe față de reglementările adoptate anterior în temeiul directivei 95/46. Colegul nostru de la Comisie a prezentat în linii mari aceste diferențe în plus ale regulamentului față de directiva 95/46. Dar, în măsura în care mâine s-ar aplica regulamentul, ar fi adoptat de către Parlamentul European și s-ar aplica, am fi în fața unui vid legislativ, pentru că normele regulamentului sunt norme cu caracter de principiu. Fără rolul Comisiei Europene de adoptare a actelor delegate, de punere în aplicare a prevederilor regulamentului, noi nu putem să anticipăm care va fi efectul aplicării regulamentului în domeniul protecției datelor cu caracter personal. E o muncă imensă pe care Comisia și-a asumat-o și noi salutăm inițiativa Comisiei de a se implica în adoptarea unor acte delegate de aplicare, pentru că nu se implementează regulamentul, se aplică de aplicarea regulamentului. Dar îmi pun din nou o întrebare. Oare nu sunt prea multe acte delegate la nivelul Uniunii Europene? Oare nu inducem în conștiința oamenilor faptul că dreptul la viață privată este reglementat la nivelul Uniunii Europene? Oare nu ne facem un real de serviciu? Oare cetățenii nu sunt îndepărtați de autoritățile naționale pentru protecția datelor? Și ajungem la Autoritatea pentru Protecția Datelor. La ce se rezumă rolul Autorității Naționale pentru Protecția Datelor? Doar la faptul că este o instituție care își are sorgintea într-un regulament, într-un act european. Dar autoritățile naționale nu mai sunt independente, pentru că nu există nicio garanție a independenței lor. Autoritățile naționale nu mai sunt autonome, pentru că există mecanisme de cooperare și coerență. Autoritățile naționale nu pot lua măsurile în raport de specificul național, pentru că măsurile autorității naționale sunt supuse avizării structurii create la nivel european și Comisiei. Oare actele administrative ale autorității naționale sunt de două ori controlate, odată la nivel european și odată la nivel național, de către justiție? Nu spun că ar trebui să excludem rolul Comisiei. Nu spun că ar trebui să excludem rolul autorităților pentru protecția datelor din celelalte state membre. Dar trebuie să așezăm pe fiecare acolo unde este locul. La nivelul Uniunii Europene, indiscutabil trebuie să existe o practică unitară pentru apărarea vieții private. Doar o practică unitară, iar instituțiile europene trebuie să asigure acest lucru și nu
aplicarea unor prevederi legale. Aceasta este opinia mea după o practică de mai bine de 5 ani pe domeniul protecției datelor. Acest regulament, din momentul în care va fi adoptat, nu va fi implementat în România de o legislație, ci va fi aplicat în mod direct. Ca atare, momentul oportun pentru implicarea în dezbaterea publică este acesta, ca și următoarele dezbateri pe care Comisia Europeană le va organiza. În același timp, cred că trebuie să punctăm foarte clar că propunerile Comisiei Europene reprezintă un pas înainte important pentru protecția vieții private ca drept al omului, așa cum este prevăzut în Carta Europeană a Drepturilor Omului. Există mai multe aspecte pozitive care apar, care sunt reglementate mult mai clar în nou regulament, dar o să mă opresc doar asupra a 4 chestiuni punctuale care cred că ar fi importante pentru dumneavoastră să le aflați, să le înțelegeți și să le procesați. Primul se referă la ceea ce se numește Data Security Breach, notificarea pentru încălcarea securității datelor cu caracter personal. Prin propunerea de regulament, în momentul în care avem de-a face cu încălcarea securității datelor cu caracter personal, această notificare va trebui să fie, această încălcare va trebui să fie notificată autorității în domeniu. Aceasta este o noutate pe domeniul general. Această obligație există deja pentru operatorii telecom și pentru furnizorii de servicii internet, însă considerăm că este un pas extrem de important. În același timp, apropo, termenul cerut de regulament este 24 de ore de la încălcarea securității, care este un termen rezonabil dacă ne referim la principiile, să zicem, de bună practică în domeniul securității IT, dar care, raportat la experiența practică a instituțiilor românești de implementare a securității IT, uneori poate să fie un termen extrem de scurt. În același timp, noi considerăm că propunerea acestei notificări privind încălcarea securității datelor poate să fie îmbunătățită, în special prin crearea unui registru public în care aceste notificări să fie înregistrate, astfel încât eu, ca cetățean interesat, să pot să știu, de exemplu, că baza de date a furnizorului meu de servicii internet sau a băncii mele a suferit un incident de securitate și, în consecință, să pot să fac ceea ce orice cetățean informat face, și anume să-ți schimbi parola, să-ți schimbi credențialele de acces. Un al doilea subiect important pe care îl aduce nou regulament este crearea acestui responsabil pentru protecția datelor cu caracter personal. Termenul engleză e Data Protection Officer. Personal, nu aș folosi termenul de ofițer în limba română pentru că are și o altă conotație. Dar aceasta va deveni o obligație, deci crearea acestei poziții va deveni o obligație pentru toate instituțiile cu peste 250 de angajați, pentru toate instituțiile publice. Nu mi se pare că este un element extrem de bun pentru a crește nivelul de conștientizare la nivelul celor care chiar colectează date cu caracter personal. Ca atare, susținem pe deplin această idee. Un alt element cu caracter de noutate absolută, inclusiv pentru domeniul din România, este un Data Protection Impact Assessment, deci o evaluare de impact a protecției datelor cu caracter personal. Au fost foarte multe cazuri în România, în special în ceea ce privește prelucrarea datelor cu caracter personal de domeniul public, cum au fost cazul pașapoartelor biometrice, a propunerii pentru cărți de identitate biometrică, a propunerilor cardurilor de sănătate cu identificatori biometrici sau păstrarea datelor cu caracter personal pe mijloace electronice, care nu au beneficiat de un astfel de studiu de impact cu privire la modul de protecție a datelor cu caracter personal, pe care noi l-am cerut la momentul respectiv în discuțiile publice și ni s-a replicat că nu există o legislație care să ceară acest lucru. Ei bine, această legislație va exista. Un alt aspect de noutate care cred că este sau ar trebui să fie utilizat de către cetățeni pentru exercitarea drepturilor lor în ceea ce privește protecția vieții private este dreptul la portabilitatea datelor și, în special, dreptul la portabilitatea datelor în cazul rețelelor sociale.
Noua propunere de regulament vizează în mod foarte clar faptul că utilizatorul are dreptul să-și ia toate datele personale pe care le-a pus, de exemplu, pe o rețea socială și să meargă în altă parte. Este o chestiune extrem de importantă, pe de altă parte ea ar trebui să fie clarificată, în special în sensul posibilității de a prelua aceste date în format electronic, pentru că dacă ți le dau pe hârtie nu este absolut niciun avantaj și ar trebui să fie precizat cine suportă costul acestei portabilități. În mod normal, operatorul ar trebui să fie cel care suportă acest cost și nu persoana respectivă. În afară de aceste elemente, sigur, sunt o serie de chestiuni care pot să fie îmbunătățite la acest proiect. Și o să mă refer la câteva dintre ele. Două aspecte care țin mai degrabă sau țin și de specificul național al României. Unul se referă la nivelul de securitate adecvat pentru protecția datelor cu caracter personal. Experiența noastră practică ne arată că acest nivel de securitate este, în special în cazul serviciilor de internet, destul de scăzut. Ca atare, în condițiile în care vor fi niște reguli comune la nivel european, care vor fi stabilite de comun acord, exprimăm îndoiala că o mare parte din operatorii români care protejează date cu caracter personal vor fi în stare să aplice aceste standarde minime de securitate IT, pentru că cei care sunt în domeniu știu foarte bine, securitatea costă și nu costă puțin. Un al doilea aspect care deja a mai fost menționat și de către antevorbitorii mei este rolul autorității independente pentru aplicarea legii, care este un rol extrem de important dacă avem în vedere faptul că trebuie să existe această autoritate independentă și autonomă, dar care să aibă și toate pârghiile necesare pentru a lua măsurile ce se impun. Și aici o să ne referim la o serie de aspecte. De exemplu, în propunerea de regulament se menționează faptul că șeful autorității sau conducerea autorității poate să fie numită inclusiv de către guvern. Considerăm foarte clar că aceasta este o greșeală. Experiența practică a României în domeniul autorității Telecom ne arată că în momentul în care s-a numit șeful autorității de către independent, altă autoritate teoretic independentă, am avut 3 numiri și renumiri și până la urmă am ajuns într-o procedură de infringement la nivelul Comisiei Europene pentru această problemă. De asemenea, dacă se dorește ca această autoritate să fie una care să aibă un efect în ceea ce privește aplicarea corectă a acestui regulament, cred că trebuie să-i fie acordate toate instrumentele necesare, inclusiv financiare și umane. O chestiune punctuală, dar care este importantă la nivelul Uniunii Europene. La ora actuală există 2500 de persoane care lucrează în astfel de autorități de protecția datelor la nivelul întregii Uniunii Europene. Doar 1% din aceste persoane au competențe de IT și securitate IT. Este total insignifiant și insuficient în condițiile în care marea parte a încălcării, a prelucrării datelor cu caracter personal se face cu mijloace tehnologice, iar a încălcării drepturilor se face de asemenea prin mijloace tehnologice. Să aducem puțin discuția și la nivelul omului, al cetățeanului. Când mă duc la un hotel, câteodată, fără să mi întrebe nimeni, mi se rusează buletinul. Nici măcar nu se concetează ideea că trebuie să mi se ceară permisiunea de mi se rusa buletinul sau la bancă. Este un act natural în România. Primesc săptămânal oferte prin care mi se dau adrese de e-mail contra cost prin poștă. Și mi se cere să plătesc un CD, să primesc câteva zeci de mii de adrese de e-mail. Sau de milioane de adrese de e-mail și bănuiesc că adresa mea este tot acolo în acel CD. Dacă eu cumpăr și adresa mea, pentru că așa primesc și eu acea ofertă.
Consider că un astfel de regulament pe mine ca cetățean mă va proteja și sper din tot sufletul să avem o reglementare și mai bună pe acest domeniu. Și urmărind chiar filmulețul pe care îl regăsiți pe site-ul Reprezentanței Comisiei, făcut de Comisia Europeană, în care veți vedea cum cineva care își pune pe internet date caracter personal, practic este dezgolit în fața celorlalți. Chiar vă invit pe site-ul Reprezentanței Comisiei să vedeți acest filmuleț.